Silvică! Uite, Silvică! Asta e. Decorăm mireasa, vezi? Aia e! Trească miliția. Zâmbește! Scoate dințișoare afară, hai! Haide, pula. Hai că mâine ești retrogradat, aia e! Stai mă, pole, nu mai mă păsără că nu poți filmez. Ăsta e o lea de lut, de la lute. Stai să te deghizăm, bă, fiesta, mă. Da, ești undercover, bă, boule. Tu vii din Congo acum. Taci o leacă. Ține ochii închis. Ține ochii închis. Respirația, hop! Așa, haleră. Uite o leacă, bă, Da, bă, pula, să-i da trupe speciale în pizda, mă. Pune așa, Nu-l cunoască nimeni. pune pe fața. Dacă îi punem asta pe față, Da, da, e mai bine. Oh. Nu mai vede nimic în pula mea. Bagă-l cu capul în apă acum, ca să iasă de sub apă, mă. Da, da, dar ține ochii închis, bă, pula, Bagă-l acum cu capul sub apă, mă. mă. Ochii închis. Bagă-l, mă, să iasă deodată. Bagă-l, mă, să iasă odată câteva minute. Bagă. Gata, ești El nou în piesa, bă. ține, mă, ochii închis. E nouă, bă, pula, gata, uite. Dă oglinda, Fanela. Acum, unde e oglinda? Ai creat oglinda. Pula mea, ai o pula. Bagă-l, mă, cu capul sub apă, mă. O leacă de hamei. Dă-l, mă, cu capul sub apă, leacă. O leacă, dă pula. Bagă capul. Oh, oh, oh. Hai, ține așa. Ține ochii închis, mă. Asta, ține ochii închis, mă, pula.